cafeaua de dimineață te ajută să scapi de greață și-ți crește moralul. Până dimineața la cafea, mesagerul de neamț, știri din neamț, în direct în această dimineață la cafeaua noastră. E luni, așa că vă propun să începem, pentru că ni se dă prilejul, pentru că băieții ăștia care ne conduc își dau cu stângul în dreptul, asta vorbind așa, civilizat, aproape săptămânal, dacă nu zilnic, și emisiunea de astăzi se va chema Golăneli, Golăneli, Golăneli. Pentru că nu mai e cazul să folosim cuvinte frumoase, să încercăm să... Uite, domne, au greșit săracii, n-au știut. Nu, știu exact ce fac și fac golăneli. Și nu fac de acum, fac de mult și golănelile astea sunt pe bani publici. Nu întâmplător fac emisiunea cu în spate cu turnul lui Ștefan și primăria, pentru că vom vorbi despre ultima golăneală care ni se pregătește apropo de niște activități legate de primărie, dar nu vom uita astăzi, de-aia am pus de trei ori golănel, și golănel care s-au făcut pe bani publici ca un exemplu pentru celul care se fac acum, sau golănel dintr-un alt oraș prea frumos al județului nostru, pe numele său Târgu Neamț. Nici nu știu cu ce să încep. Să începem în ordine cronologică sau să începem cu ultimul? Hai să începem cu ce s-a întâmplat acum câțiva ani la Piatra Neamț, pentru că exemplu este perfect. De acolo s-au inspirat cei de acum ca să treacă la faza golănelilor actuale. Deci, dacă mai țineți minte, acum câțiva ani a avut loc la Piatra Neamț o gală de bătaie, deci bătaie aranjată ca să dea bine la public, se chema Dynamite Fighting Show. Și acolo era un domn pe numele său Cătălin Moroșanu, care era pus pe post de aspirator de bani publici. Niciun fel de problemă, domnul Moroșanu se poate bate oriunde cu oricine, poate să facă orice spectacole, atâta timp cât pune bilete la intrare și lumea se înghesuie acolo. La Piatra Neamț s-a umplut sala sporturilor, nimeni nu știe în momentul ăsta care este procentul dintre interlopi, și aici nu vorbesc numai despre interlopii ăia care dau camătă, fac trafic de femei, de droguri sau altceva. Vorbesc despre toată pleiada de interlopi, inclusiv cei cu gulele albe. Deci nu se știe exact care a fost numărul exact între interlopi și publicul plătitor. De ce vorbesc despre această gală și despre faptul că a fost o golănie? Pentru că acolo s-a patentat, de fapt nu, acolo a fost dusă la nivel de artă o rețetă. Cum să faci un spectacol pe bani publici, să pui și prețuri la bilete și să minți cu nerușinare că faci și promovare pentru județ. Banii i-a dat Consiliul Județean, o groază de bani, nu mai știu exact, acum că au trecut câțiva ani buni, dar au fost niște bani cu care se puteau, 156.000 de lei la vremea aceea, dacă nu mă înșel, cu care se puteau face multe lucruri. Acolo nimeni n-a știut la primele ședințe exact ce se întâmplă. Dom'le, se face o gală, ne promovează la ProTV. Când spuneai ProTV în Piatra Neamț, când spui ProTV în Piatra Neamț, zici, domne, au găsit ăștia bani să facă promovare la 3.000 de euro sau cât o fi spotul difuzare la ProTV. Ei bine, de două ori nu s-a votat, până la urmă s-a votat la presiunile
conducătorului județului nostru iubit, și nu numai a lui, pentru că nu el a fost elementul principal neapărat în organizarea galei, ci un om din spatele lui, legat de mediul interlop, chiar dacă acum face parte dintr-o zonă extrem de onorabilă a României. Ei bine, ca să facă această gală, au inventat un fel de asociere între Consiliul Județean Neamț, Direcția Județeană pentru Tineret și Sport, condusă la vremea aceea de domnul Paisa, și un club din Târgu Neamț, se putea din altă parte. Deci DGTS-ul spune, domne, vrem să organizăm spectacolul ăsta, costă atâta, ne trebuie banii, ne dați 70% înainte, 30% după. S-au dat banii. La ProTV în ziua respectivă era Vocea României, unde se uita întreaga țară. S-au dat niște știruțe în care a fost promovat domnul Moroșanu și gala lui, nu și Piatra Neamțu. Gala a fost transmisă, cum a fost transmisă, ca vai de ea, pe ProX, nu pe ProTV, cum spuneau în hârtii. A fost o bolmojeală, s-a rupt și scena, adică despre ce vorbim aici? Nimeni n-a reacționat, deși toată presa a scris, nimeni n-a reacționat. Deși, golăneala e pe față. Golăneala e pe față. A ieșit domnul președinte și a spus, domne, presa asta ticăloșită, care nu înțelege că ne provedem la maxim, ore de maximă audiență. Nimeni n-a mai făcut public cum s-au făcut cheltuielile, ce s-a plătit, cum s-a plătit, etc. De ce? Pentru că pot. De ce? Pentru că nimeni nu-i controlează. Pentru că îmbălsămează în hârtii niște acțiuni pe bani publici pe care nu dă seamă nimeni. Au votat consilierii și cu asta basta. Ci că e oportun. E oportun să iei bani și de la primărie și de la Consiliul Județean ca să faci o gală unde s-au dat și bilete. Bun. Asta e golăneala de atunci. Haideți să vedem una de acum. Trecem peste golăneala cu baza hipică și cu concursul Cupa Mondială Piatra Neamț, care este tot o golăneală. Ni se spune nouă, domnule, era suficient o hârtie de la domnul Lupu ca să băgăm în hotărâre, să băgăm hotărârea în discuție. Scuzați-mă, vorba românului englezit se spune shit. Nu era suficient. Când faci așa ceva, trebuie să ai în spate o groază de hârtii. Inclusiv un proiect de contract. Un draft de contract. În care să fie obligații, etc., etc. Nu există. Deci hotărârea aceea e bună de șters la fund cu ea. Că tot vorbeam de englezit și shit. Bine, clar că nu o să o atace nimeni. Clar că ea o să meargă înainte, pentru că este o, cum să vă spun eu, este onoarea în joc a celui care a propus-o. Onoarea ar fi să o retragi și eventual să faci una corectă. Onorabil, nu onoare. Onorabil ar fi să o retragi și să faci una corectă. Acum, deci după această golăneală, apare o alta pe firmament, a apucat să scrie un coleg despre ea la Vestea, noi o aveam pregătită pentru dimineața asta, pentru emisiune, dar dacă ne-a ușurat munca, profităm de lucrul acesta. Aflăm că primăria Piatra Neamț, să mergem direct la document dacă reușim, dacă reușim mergem direct la document, Bogdan, te rog frumos, dacă poți să pui pe... Nu. Să mă pui pe mine, adică să intri pe ecranul meu, da, te rog. Vedem că avem un referat de aprobare, fă-l mare, te rog. Un referat de aprobare prin care primarul municipiului, domnul Andrei Carabelea, propune, nu Bogdan, hotărârea, Bogdan. Hotărârea pe care sunt eu acum pe ecran, sau nu mă vezi.
Nu mă vezi, din păcate. Switcher castul nu funcționează? Da, a căzut netul, înseamnă. Frumos. Ca să vezi. Nu-i nimic, vă citesc eu. Se aprobă încheierea unui parteneriat cu asociația Cult Generation în vederea... Ne vedem acum? Ne vedem. În vederea organizării în comun a evenimentului Cult Fest în perioada 30-31 iulie 2022, în iulie 2022, în baza hipică Virgil Bărbuceanu din Piatra Neamț. Conform anexei la prezenta. Și după aia ni se spune, contribuția financiară a municipiului este de 72.500 de lei și este finanțată din bugetul local. Municipiul Piatra Neamț, în calitate de partener, va încarța proporțional cu contribuția proprie în cadrul parteneriatului un procent de 22,3% din suma rezultată din vânzarea biletelor pentru eveniment. Bun. Ca să pot eu mișca un pic, mergem mai departe. O să spuneți, domnule, uite ce frumos, facem un eveniment, primăria intră și ea și dă 72.000 de lei și încasează din procentul de la vânzarea biletelor. Acum, să mai spunem ceva. Primăria se poate asocia cu diverse organisme ca să facă diverse evenimente. Cu ONG-urile, în schimb, există prevedere specială. ONG-urile au posibilitatea de a veni cu proiecte pe finanțările nerambursabile oferite de primărie în cadrul unor programe. Sunt sume puse la dispoziție pentru asta. ONG-urile normale, și nu toate, că și acolo sunt șmecheri, se duc acolo. Golănerile se fac cu ceilalți, care vin în afara acestui buget. Și asta cu Cool Generation este o golănală din start. De ce? Dom'le, un om vrea să facă un eveniment. Bravo lui! Îl sprijinim din tot sufletul să facă un eveniment deosebit la Piatra Neamț. Da, dar fă-l, dacă dai bilete, fă-l pe bilete. De ce trebuie să-ți dea primăria bani de scenă, de toalete ecologice cumpărate și pentru mai știu ce? Acolo? Pentru ce? 72.000 de lei, adică 720 de milioane lei vechi. Pentru ce? Dacă faci un eveniment și e atractiv și îți vine zdob și zdub acolo și alte formații vin și te plimbi cu balonul cu aer cald și iei bani pentru astea. De ce? Era să spun un cuvânt urât. Vrei bani de la primărie pentru organizare? A, că îi dai tu procent? Dar de ce săriște primăria să nu ia niciun ban și să-ți bage ție bani acolo? Ați auzit cumva ca la cinema, la Domn Purice, să vină primăria să-i dea bani când vine un spectacol cu actori de marcă ai Teatrului Național sau altor scene mari din țară? Ia și tu aici, uite, băgăm și noi ceva? Nu-i nevoie. Pentru că un manager adevărat își calculează tot, riscuri, tot. Și merge mai departe. Deci golăneala este din start. Da, să mergem mai departe, să vedem cât de mare este golăneala. Referatul de aprobare al acestui frumos eveniment este de citit. Domnilor consilieri locali, citiți, vă rugăm, citiți. Nu dăunează nimănui cititul, mai ales al proiectelor de hotărâre, pentru că e în fișa postului dumneavoastră acolo. Nu luați bani mult pe asta. Știu, luați o sumă mică, dar asta e. Mai primiți câte un bilet de favoare? Asta e. Deci, având în vedere adresa primită la biroul comunicare din partea asociației Cool Generation, prin care suntem invitați să ne alăturăm în calitate de organizator în vederea realizării în comun a unui festival generalist
dedicat tuturor vârstelor, care combină muzica de calitate, cultura, educația și atracțiile dinamice, cu scopul de a oferi experiențe inedite, propun încheierea unui parteneriat cu această organizație. Spune domnul primar, adresa de la Cool Generation a fost primită, țineți minte, pe 20 a 5-a. Adică amuia câteva zile. Nu, asta cu amuia e pentru noi. Acum câteva zile. Și mergem mai departe. Pentru că ultima ediție a festivalului Cool Fest a fost un real succes. Bogdan, mărește, să vadă. Deci pentru că ultima ediție a festivalului a fost un real succes, evită să spună unde a avut loc. Cu un public numeros în cele 3 zile de festival, desfășurat în 10 orașe, mama mia, Piatra Neamț, Roma, Târgu Neamț, Bicaz, Bacău, Măinești, Iași, Târgu Mureș, București, Cluj. Cum Dumnezeu n-am auzit noi de el? În 14... Cum n-a avut televiziunea națională un asemenea festival care să fie în cele mai importante aproape orașe din România? București, Cluj, Târgu Mureș, Măinești, Bicaz, Bacău, Târgu Neamț, Roma... Bine, Târgu Neamțul este cel mai important. Dar Bicazul a fost rătăcit și el pe acolo. Unde s-au desfășurat 14 artiști cu 5 stiluri muzicale, 25 de ateliere educative, aproximativ, aici, mă rog, 150 de voluntari implicați, 40 de parteneri și 12 comercianți locali. Fuu, nici nu mai pot citi. Da? Reprezentanții asociației Cool Generation, inovatoare a proiectului cultural Cool Fest, își dorește o frumoasă colaborare cu primăria municipiului Piatra Neamț. Rețineți, asta o scrie primarul nostru. Este un raport. Parteneriatul, spune domnul primar, cu municipiul Piatra Neamț este o inițiativă reciprocă avantajoasă pentru a crește evenimentul și pentru a pune municipiul Piatra Neamț pe harta marilor orașe unde se desfășoară evenimente care promovează o viață socială dinamică, cu divertisment de calitate. Un obiectiv principal anul acesta este stimularea dezvoltării economice a zonei. Deci, de aici începe blau-blau, așa. Deci ați reținut, festival desfășurat în 10 orașe. Bun, Bogdan, mai mut un pic pe aici. Așa, ce dă municipiu? Scenă, sunet, ecrane, închiriere, toalete, generator, energie electrică și curățenie. Și curățenie, curățenia nu e cuantificată aici. Dar sunt foarte curios dacă toaletele închiriate sunt de la Salubrita. Și cu cât vor fi închiriate de la Salubritas. Apropo de circuitul banilor în natură, știți? Costă închirierea 12.000 de lei când o toaletă costă vreo 3.000. Da, e o afacere interesantă pentru Salubritas. Mergem mai departe. Trecem peste raportul de specialitate, care este o copie past, un copy-past jenant după raportul domnului primar, că nu poți să spui altfel decât domn primar, dar e jenant. Și mergem, bine, trecem peste acordul de parteneriat, care apare așa cum trebuie, nu ca la celălalt festival, adică Cupa Municipiului Piatra Neamț. Aceasta este poza pusă ca să-i convingă pe consilieri că a fost un mare succes festivalul Cult de data trecută. Poza aceasta este extrem de clară. Ea sugerează faptul că acolo oamenii erau puțin rătăciți în beznă și nu știau exact ce anume au de făcut. Dar noi credem pe cuvânt că a fost o chestie deosebită, pentru că ne spune și domn primar lucru acesta. Mergem mai departe. Între timp tot vin chestii la care trebuie să mai și răspundem. Așa. Mergem mai departe și căutăm adresa domnilor de la fundația respectivă către
cei din primărie, dacă o găsim, nu, cred că am depășit acest prea frumos document. Aici e cu baza hipică, mergem un pic mai în față. Către primăria municipiului Piatra Neamț, în atenția domnului primar Andrei Carabelea. Bine că nu a fost și în atenția consilierilor județeni care trebuie să ridice mâna să voteze. Subsemnatul Hrib Sebastian, coordonatorul Asociației Cool Generation, vă aduc la cunoștință, deci vă aduc la cunoștință, că în perioada 30-31 dorim să organizăm voluntar, a cincea ediție Cult Fest în baza hipică Virgil Bărbuțeanu din Piatra Neamț. Și acum, Cult Fest este un festival generalist dedicat tuturor viselor care combină muzica de calitate. Deci de aici a luat cu copy-paste domnul primar când a pus în raportul de specialitate. Și acum să vedeți șmecheria și copiatul greșit care e menit să inducă în erare umanum est, pe consilier și pe cei care citesc aceste hârtii. Ediția a patra a fost un eveniment de real succes cu peste 5.000 de participanți în cele 3 zile de festival, cu un public din peste 10 orașe. Nu desfășurat în 10 orașe, cu un public din peste 10 orașe, etc., etc. Domnul primar, în raportul pe care ni l-a prezentat, a hiperbolizat puțin lucrurile și a spus că spectacolul a avut în 10 orașe. O să spuneți că este o misiune. O fi, dar omisiunea este în favoarea votării acestui proiect, acestei colonel, scuzați-mă că mă exprim așa, pe bani publici. Goleneală nu în sensul de eveniment. Evenimentul, așa cum arată, poate fi senzațional, extraordinar, mă bucur să merg acolo. Mă refer la goleneală în sensul de hotărâre de consiliu local și bani dați pentru organizare. Și după aceea, ca să vedeți până unde merge copy-paste. În acest context dorim să dezvoltăm, ghilimele, o frumoasă colaborare cu Primăria Municipiului Piatra Neamț, să creștem festivalul, să punem Municipiul Piatra Neamț pe harta marilor orașe unde se desfășoară evenimente care promovează o viață socială dinamică. Bă, băieți, bă, chiar nu știți să faceți un raport de specialitate? Chiar trebuie să copiați din adresa pe care vă trimite unul? Chiar în halul ăsta ați ajuns? Dacă scrie, nu-i cazul, unul care e analfabet, o chestie și propune un proiect de hotărâre, voi îl luați și îl puneți acolo, dar mai și modificați ca să fie, să dea mai bine. Adică nu public din 10 orașe. Aici au fost peste 10 orașe, nu mai amintește și comunele și satele, că ar fi fost prea de așa. Scuzați. Da? Bun. Și să vedeți acum cum se... Nu, Bogdan, lasă, te rog frumos, lasă-l acolo. Financiar, alocarea unui buget în cuantum de 77.500 de lei. Cineva taie hotărât și scrie 72.500 ca să se vadă că s-a negociat. Adică, mai băieți, nu vă dăm banii chiar așa, cum vreți voi. Îi dăm după o analiză atentă a lucrurilor. Bun, gata, Bogdan, gata. Ok. Poți să mă scoți din... așa. O să spuneți, băi, gata, nu e gata, oameni buni. Nu e gata, pentru că atunci când tu trebuie să asiguri o scenă, trebuie să pui niște, cum se cheamă, toalete ecologice, alte lucruri, asemenea lucruri, în mod normal, tu trebuie să gândești cu capul tău, capul, te uiți la stânga, capul, te uiți la dreapta, te gândești cu capul tău, zici, bă, o fi corecte prețurile pe care l-a pus ăsta în desfășurător? Adică banii ăia sunt corect aranjați? Adică sunt bani bine chivernisiți?
Păi ce ni se spune? Că, și aici cei de la Veste au făcut o analiză pertinentă, că 9.500 de euro, adică 47.500 de lei, sunt pentru închirierea scenei cu lumini și sunet pentru două zile. Bine, nu se spune ce scenă, cât de mare, ce înseamnă lumini, ce înseamnă sunet, ce înseamnă... De ce? Pentru că ambiguitatea este perfectă. Dai 47.500 de lei, băi, ca să vezi, 475 de milioane pentru o scenă pe două zile. În condițiile în care găsești pentru trei zile scene mai ieftin, cu mult mai ieftin. Păi cine ar trebui să se ocupe de chestia asta? Păi, cred că cei din primărie. De ce? Dau niște bănuți. A să primească o factură cu închiriatul scenei la suma asta. Și o să zică, gata, ne-am acoperit în hârtii și am rezolvat problema. Bă, băieți, sunt niște bani publici pe care îi dați pentru o scenă, da? V-ați interesat, că doar știți foarte bine că ați închiriat și de mii de scene. Dacă scena aceea nu poate fi închiriată cu mai puțin, și cei de la Veste au făcut niște, au luat niște oferte de scene, scene mai mari, mai mici, o scenă de 12 pe 10, cea mai mare, sunet și lumini cu backline, așa, mă rog, prețul pe zi 2100 euro, preț două zile 2300 euro. Scenă de 10 pe 8 cu tot așa sisteme de sunet, lumini, parcă un pic mai multe lumini decât îmi dau eu seama, dar nu am timp să stau foarte bine. 3700 de lei preț pe 3 zile. 3.700 de euro, pardon, preț pe 3 zile. Ok. Deci, asta e scena. Măcar așa, de pamplezir, de ochii lumii, de ce vreți voi, de chichi, de sanchi, cum se spunea când eram mici. Poate vedeți un pic. Bun, după aceea, ca să vedeți ce eveniment adevărat care ia în calcul inclusiv căderea curentului electric. Dom'le, 12.000 de lei sunt pentru închirierea unui generator electric plus combustibil. Normal, ce să faci cu generatorul fără combustibil? Ca să-l ai acolo în rezervă. Păi mă, dacă tu ești Dita Mai, organizația care te ocupi cu așa ceva, păi, dom'le, fă un mic proiectel european, și nu spun degeaba proiectel european, să-ți cumperi un generator pe roți. Te duci, te plimbi, te faci. Nu stai cu mâna întinsă la primărie ca să îți dea bani, ca să închiriezi un generator. Asta cu 12, după aceea 12.000 de lei pentru închirierea 10 toalete ecologice pe două zile. Să facă cineva un calcul cât vine pe zi, 120 de lei sau cât vine, nu mă, sau pe două zile. 12.000 împărțit la 10, da? Asta este, cum să spunem, o chestie făcută ca să cineva să ia niște bănuți pe închirierea toaletelor, nu? În definitiv, banii n-au miros. Da? Bun. Mergem mai departe. Mergem mai departe. Ia să vedem noi ce mai avem de spus în legătură cu această chestie. Păi, în primul rând, faptul că cel care organizează, domnul Hrib, hai să vedem dacă găsesc eu da, dacă se poate, cel care organizează această
prea frumoasă, te rog să faci mare. Acest prea frumos eveniment, domnul Hrib Sebastian este consilier al directorului general al Agenției de Dezvoltare Nord-Est Piatra Neamț. Foarte frumos, înseamnă că este un om capabil, care știe cum să îl consilieze pe domnul director în diverse situații. Să nu uităm că domnul Andrei Carabele a venit la primărie de pe un job avut la Agenția Dezvoltare Nord-Est. Nu era chiar consilierul domnului director, dar era acolo. Să nu uităm că Agenția Dezvoltare Nord-Est are niște relații profesionale cu primăria Piatra Neamț. Să nu uităm, de exemplu, că soția domnului administrator public de la primăria Piatra Neamț, domnul Muscalu, după ce domnul Muscalu și-a lăsat marile proiecte de baraje din țări străine, a găsit imediat loc de muncă la Agenția Dezvoltare Nord-Est prin concurs corect, fără discuții. Ca să nu avem discuții. Deci, domnul Sebastian Hrib, în calitate de consilier al agenției, are grijă ca la agenție lucrurile să meargă bine și îl protejează, îl consiliază pe domnul director. În calitate de șef de ONG, se duce la primărie, la un fost ONG-ist, domnul Andrei Carabele, a fost lucrător la Agenția Dezvoltare Nord-Est și îi propune această chestiune. Bine, face și o hârtie oficială acolo, ca să fie, să nu avem discuții, da? Și gata, ajunge, că prea multă reclamă strică. Da? Și ajunge aici. Domnilor, domnule primar, domnule Hrib, pentru a evita orice fel de asemenea interpretări făcute de o presă nesimțită, care nu înțelege nevoia de distracție, la fel ca și dumneavoastră, e bine să evitați acest gen de legături ONG-iste și pe bani publici. Este bine. Eu nu spun că va veni cineva să vă tragă de urechi. Nu. Ar trebui ca dumneavoastră să vă gândiți, să analizați și să spuneți așa, domne, ai un eveniment foarte frumos. Uite, primăria îți dă gratis toaletele ecologice, îți asigură curățenia prin Salubritas și îi dai acolo ceva oficial la Salubritas, da? În niciun caz nu se poate pune la dispoziție terenul, pentru că acolo este, din câte știu eu, baza Virgil Bărbuceanu, este la Perla Invest, care are un administrator special care trebuie să țină cont de niște lucruri. Dar mă rog, asta e situația. Mai ne punem acum cu Perla Invest. Deci, ar fi cazul să vă gândiți să lăsați partea cu golăneala și să dați drumul la eveniment care se anunță unul frumos, dacă lucrurile sunt așa cum scrie acolo, și care poate să existe, să desfășoare pe bază de bilete vândute. Nu pe bază de închiriat scenă la suprapreț sau, mă rog, toalete ecologice sau generator. Nu de alta, dar generează discuții și e păcat. Bun. Ajunge? Ajunge cu asta. Haideți să mergem mai departe să vedem dacă mai avem și a treia golăneală, că am zis, dar deja am vorbit o groază și trebuie să iau o gură de cafea. O a treia golăneală, dar golăneala asta este generată în mare parte din neștiință, nu spun altceva ca să nu... Așa. La Târgu Neamț există un consiliu local.
care consiliul local este format din consilieri. Asta ca să facem o lecție, să predăm o lecție. Consilierii aceștia sunt niște oameni demni, atenți la nevoile comunității, care întotdeauna au grijă maximă cu ceea ce fac. De exemplu, un consilier, te rog frumos dacă poți să dai un pic partea asta, da? Poți să o mărești un pic, pe numele său, domnul Neculai Preda, ne spunea într-o declarație, noi suntem în Consiliul Local pentru a le expune problemele cetățenilor și a încerca să le și rezolvăm. Rolul nostru este de a îmbunătăți condițiile de trai ale fiecărui cetățean din oraș. Nu avem cum mulțumi pe toată lumea, dar încercăm să ne reprezentăm electoratul și comunitatea cu cinste și onoare. Consilierii locali trebuie să voteze cu conștiința, nu după cum le dictează partidul sau șeful de partid. Și un consilier local trebuie să fie bine pregătit sau să măcar să studieze înainte proiectele de hotărâre, să se informeze. Din păcate, unii consilieri locali nu vin pregătiți la ședințe. Declara cu o logică de necontracarat Neculai Preda, consilier local din partea PMP. Ei bine, pornind de la această declarație și de la niște lucruri care s-au întâmplat în Piatra Neamț, am scris un material care se cheamă Administrația Locală, Secheșan and Preda Company sau Penibilul în fază pură. Ce s-a întâmplat? Gata, Bogdan. Ce s-a întâmplat? Domnul Preda, înainte de a fi consilier local, a fost polițist. Nu orice fel de polițist, la un moment dat era șeful poliției Târgu Neamț. Pe vremea aceea, el s-a gândit normal la viitorul de după pensie. Care viitor de după pensie pentru domnul Preda s-a arătat destul de înceaț, așa, pensia mică, vă dați seama, șef de poliție și la pensie. Mai un leafă la un antreprenor privat, mai mare pensia, probabil. Mai o colaborare undeva la limita legii pe despăgubiri din accidente, dar despre asta altă dată. Și atunci s-a gândit, domnule, hai să fac o cerere la primărie să închiriez un teren. Un teren. Acolo, un teren micuț, nu mare, să nu încurce pe nimeni, la un capăt de străduță, așa, un teren de 57 de metri pătrați. Mizilic la Târgu Neamț, 57 de metri pătrați pentru un polițist care a bine meritat, e nimic. Din domeniul privat al orașului Piatra Neamț, nu din domeniul public, ca în domeniul public mai greu, tot să-l scoți în privat, așa din domeniul privat. Bun. Prin 2017 se întâmplă chestia asta, în 2018 apare o societate, dar nu mai intrăm în amănunte aici, că nu-i treaba noastră. Și pe terenul ăla răsare o mică construcție. Bogdan, cred că poți să o arăți. Ia să încerc eu să o măresc un pic. Așa. O vezi, da? Bun. Mulțumesc. Această construcție, poți să ieși. Deci, această construcție a răsărit acolo. Bun, frumos, nu? Omul face o afacere la pensie. Care-i treaba? Bine. Nu știm câți cetățeni din Târgu Neamț puteau să facă o cerere, să primească 40 de metri în chirie. Da? Pentru că na, metrii ăia trebuie să identifici în teren, să fie liberi. E mai complicat pentru un simplu cetățean. Da, e legal, nu discutăm, mergem mai departe. După ce a ajuns consilier local și a adus aminte de declarații și a zis, domne, nu putem să mulțumim pe toată lumea, dar măcar pe aia pe care îi putem să-i mulțumim, hai să-i mulțumim, așa că a făcut o cerere să cumpere terenul. Frumos, nicio problemă, până la urmă e dreptul lui. Apare un proiect de hotărâre de consiliul local cu celeritate, cum să refuz cererea unui consilier local și fost polițist, șef de poliție. Și se organizează licitație. Prima dată trece, nu se licitează, că așa e de obicei, știți, adică nu te duci de prima dată și apoi cine se ducă să liciteze partea de teren a unui fost șef de poliție.
și consilier local, adică e de, da, nu se pune, nu se face. Se scoate la licitație, a doua oară se înscrie domnul Preda și soția și apare un alt consilier local, întâmplător colegul de partid al domnului Preda, pe numele său Secheșan, care licitează și el cu soția. O să spuneți, băi, ce-i cu ăștia? Cum adică să liciteze unul și celălalt un teren închiriat de domnul Cutărescu și după aceea scos la licitație? Pentru orice om normal înseamnă așa, că domnul Secheșan s-a dus să-l concureze pe domnul Preda sau, nu putem crede că vorbim de un polițist și un om consilier local, s-au înțeles să dea o aparență de legalitate acestei licitații. Mai că, după ce a apărut un prim material pe tema asta, domnul Secheșan, pe Facebook, cu sigla primăriei alături și pe o postare semnată D. Secheșan N. Preda, consilier local, intră în discuții pe Facebook și spune, domne, că avem discuții, două dintre ele, poți să le dai, Bogdan, dacă vrei, da, să fie acolo undeva. Spune, domne, presa e rea, domne, presa e rea și interpretează. Ci că nu e vorba despre nicio afacere cu primăria, spune într-o postare. Nici de vreun favor din partea cuiva pentru faptul că sunt consilier local. Și dacă nu aș fi fost, tot aș fi participat la licitație pentru că lucrăm împreună, spune gura păcătosului. Greșeala mea a fost că am uitat de votul meu din Consiliul Local. Orice încercare de restărmăcire sau presupuse alte deșerturi nu și-au rostul. Nici eu, nici Consiliul Local nu facem parte din categoria celor care fentează legea. Păi, domnul Secheșan, lucrați împreună, nu? Unde lucrați împreună? Pe acel teren? Unde? Că acolo este o firmă în care e domnul Predaș cu fiul. Dumneavoastră, nu. Încercând să explice mai departe, spune așa, este perfect adevărat că la momentul votului în ședința Consiliului Local nu am avut nicio intenție să particip la licitație. N-ați avut intenție, n-ați participat, dar lucrați împreună. Licitația s-a făcut pentru 57 de metri pătrați. Probabil, eu am văzut la primărie o altă cifră, da? Pe care se află o construcție în care urmează să deschidem un atelier mecanic. Pentru că așa, am considerat că am avea aceleași șanse să cumpărăm acest mic teren concesionat de mai mult timp, această mică afacere fiind una comună, fiind domeniul profesional în care am fost specializat. Păi dacă afacerea comună, de ce ați licitat separat? Bun. Oameni buni, sunt trei exemple despre ce se întâmplă în consilii locale la județ, la un municipiu și la un oraș. Să nu credeți că se întâmplă altfel prin celelalte locuri. De aceea, Mesagerul de Neamț și alți oameni din presă au insistat tot timpul ca hotărâri să se respecte legea. Proiectele de hotărâri să fie depuse în termen, înainte, ca să poată fi discutate și dezbătute. Să nu se accepte proiecte de hotărâri care nu respectă termenele legale. Să nu se arunce cu bani. Auzim tot timpul că nu sunt bani. Păi haideți să facem o socoteală simplă. În două ședințe avem 100 de mii de lei dați la CAI, din care doar 15.000 apar ca oficial pentru Cupa Municipiului Piatra Neamț și 76 sau 72.000 de lei și vreo ceva bănuți acolo pentru această chestie cu bilete. Cu bilete de vânzare. Haideți să mai lăsăm un pic entuziasmul ăsta ONG-ist cu proiecte de hotărâre în care raportul de
oportunitate sau cum se cheamă, de specialitate, se ia copy-paste de pe cererea celui care vine, într-un entuziasm de nedescris, pentru un spectacol care, ci că la ultima ediție a avut loc în 10 orașe, dar de fapt a avut loc cu public din 10 orașe, nu se știe cum a fost publicul ăla identificat că e din 10 orașe, dar trecem peste asta. Chiar lucrurile astea depășesc o anumită limită. A făcut-o Arsene, o face acum Carabelea, ați văzut ce se întâmplă la Târgu Neamț. Care este diferența între spectacolul cu Moroșanu și spectacolul acesta? Din punctul de vedere al alocării banilor, eu nu discut calitatea spectacolului. Poate să fie extraordinară. Mă bucur să mă duc să cumpăr un bilet. Ați văzut că e și cu abonament, 150 de lei pe două zile, adică nu e chiar ieftin. Plus că acolo înăuntru te dai cu balonul, probabil plătești. Adică nu e chiar ieftinuț. Da, un spectacol de calitate merită banii, da? Dar de ce să-i dăm de la bugetul local? Dacă e un spectacol de calitate, va veni publicul. Îi faci promovare, ai unde, nu-i problemă. Te duci, faci promovare. Dacă ești consilier la președinte, directorul Agenției de Dezvoltare Nord-Est, ai tot felul de conexiuni. Poți să faci, este Facebook-ul, nu? Unde poți face promovare. De ce e nevoie de acest sistem golănesc de a suge bani de la bugetul local? E o întrebare. De ce? Pentru că se poate, pentru că nimeni nu-i controlează. Pentru că se respectă ordine de partid. Pentru că se respectă ce spune șeful. Mi-am mai aduc aminte de una. Uite, acum mi-am adus aminte. Un spectacol, cică înainte de Revelion, făcut la Sala Sporturilor, unde tot așa s-au dat bilete, după care s-a venit după cu un proiect de hotărâre pe timpul domnului Chitic, ca să se dea niște bani la băieții respectivi, da? De ce? Care era motivația? Mi-a spus cineva dintre organizatori. Dom'le, un consilier local a avut interes că cineva din familie presta pe scenă. Și atunci s-a dus, era de la partidul potrivit, în momentul potrivit, și s-a votat proiectul respectiv. Pe bani publici, o parte din el. De ce? De aia. Că ei judecă oportunitatea. Că ei judecă când judecă oportunitatea, când nu execută ordine. Ne oprim aici. Cele bune, să fiți iubiți și să așteptăm Cult Festul.